Ne aflăm în fața logiei Micului Trianon, Palatul Cantacuzino de la Florești, care se află în mijlocul marelui domeniu al Vornicului Cantacuzino de la Florești, de 150 de hectare, pentru a vorbi astăzi despre un proiect important de consolidare și punere în siguranță a ceea ce a rămas din palat, a ruinelor vizibile, parte dintr-un demers mult mai amplu de activare a întregului domeniu și de punerea lui pe harta turistică, culturală și educațională a României. Pentru că nu vorbim numai despre o clădire, ci de niște grădini extrem de valoroase, care din păcate și ele s-au degradat în timp și necesită foarte mare atenție în reconstrucție acum. Sunt Matei Bogoescu, sunt arhitect și urbanist, am o dublă specializare. În acest proiect am colaborat cu arhitectul Andrei Atanasiu, atestat de la Ministerul Culturii, expert în patrimoniu, părți ale unei echipe mult mai largi, care cuprinde și experți în tot ce înseamnă restaurarea, reamenajarea și cercetarea arheologică a grădinilor și a palatului în sine. Acest proiect este mult așteptat, în special datorită condiției în care se află fațadele acestei clădiri extrem de valoroase. Demersul principal este cel de a crea o structură care să susțină perimetrul exterior, permițând totodată desfășurarea unor activități la interior și cercetarea mai amplă a zonei de demisol, care astăzi este colmatată cu moloz și vegetație spontană. Datorită stării în care a fost atâția ani acest edificiu, nu a putut fi făcută o cercetare aprofundată până acum și acest proiect, care acum se află în faza de a fi demarat, oferă cadru propice pentru cercetare ulterioară și, de ce nu, pentru o idee posibilă de revalorizare și reconstrucție a lui în viitor. Intervenția este una minimală, invizibilă din exterior. De regulă, aceste intervenții de punere în siguranță a structurilor sunt vizibile, sunt temporare și nu au o intenție estetică. Aici, din cauza valorii extraordinare a edificiului, s-a avut în vedere o soluție care să fie cât mai puțin vizibilă din exterior. Intervenția e gândită ca fiind reversibilă în sine. Sunt folosite structuri metalice care nu interacționează invaziv cu elementele de zidărie existente, cu fațadele și cu substructura palatului. În viitor, în cazul în care se va dori, pentru că există evident multe voci care doresc reconstrucția acestui palat ca element fanion pentru ce înseamnă tot domeniul Cantacuzino, această intervenție să poată fi demontată și să se meargă înainte către un proiect mult mai amplu și mai complicat de reconstrucție integrum a clădirii. În ceea ce privește fazele noului proiect, primul element este cel de investigare a fațadelor, a paramentului, a componentelor artistice, de protejarea lor împotriva intemperiilor și eliminarea tuturor zonelor afectate sau tratarea lor după caz. După aceea, o sprijinire temporară exterioară pe perioada pe care se construiește structura interioară, care generează un spațiu care va putea fi utilizat pe perioada desfășurării cercetărilor la nivelul demisolului. În noua structură propusă avem un spațiu amplu care va putea fi folosit pentru evenimente. De la nivelul acestui spațiu există legături la demisol, printre care accesul principal monumental situat la nord-est, în partea opusă față de cea în care suntem acum, care va adăposti, la fel ca și în original, scara de onoare care conduce la nivelul superior. La Piano Nobile va fi un spațiu foarte amplu pe care noi l-am numit Sala Mare, care va putea fi folosit pentru evenimente. De la nivelul acestui spațiu există legături la demisol, care se află chiar la cota terenului, unde în primă fază e un spațiu adăpostit de intemperii, unde se vor executa cercetări arheologice, care pot la rândul lor aduce modificări proiectului, bineînțeles, pentru că în orice intervenție pe existent există necunoscute, cu atât mai mult în acest caz, unde la momentul scanării 3D a edificiului nu a fost posibilă vizualizarea stării și a configurației demisolului. În momentul în care el va fi acoperit și protejat de noua structură, va putea fi și cercetat și în măsura în care există descoperiri relevante, poate fi amendat proiectul. De la Piano Nobile, prin intermediul a 3 scări situate în extremități, în colțuri, se urcă către o galerie, galeria perimetrală,
care are o dublă expunere către spațiul interior și către peisaj. La nivelul galeriei e un spațiu de promenadă, dar este și un spațiu care dă acces în colțurile pavilionare ale clădirii, în niște spații care sunt încă acoperite și care pot fi destinate unor expoziții temporare, permanente, sau unor zone de relaxare, fiind niște zone mai liniștite. Toată această galerie este acoperită de un acoperiș impluvium care este invizibil din exterior. Modelul căutat fiind cel al Teatrului Elisabetan, unde de la nivelul balconului se poate observa scena de jos. Deci publicul poate urmări al public și poate urmări performance-ul, spectacolul care este în desfășurare la nivelul Piano Nobil. Așa cum spuneam, este foarte, foarte important faptul de a permite publicului să interacționeze cu ruina și nu de la distanță, de la apropiere, în mod senzorial, în mod direct, un context în care povestea palatului să poată fi spusă pentru a introduce publicul larg în atmosfera palatului.